Salutare! Bine ați revenit la seria de videoclipuri destinate cursului de administratori. Pe parcurs ce ascultați subiectele discutate, dacă aveți întrebări, puneți pauză și notați-le direct în comentarii. Discutăm niște articole care ne pot arde la buzunar dacă nu suntem atenți. Capitolul 9, contravenții și sancțiuni. Toate contravențiile sunt prevăzute în articolul 2. La aliniatul 1 ni se explică care sunt respectivele contravenții, iar alineatul 2 ne spune valoarea sancțiunii, la ce nivel vor fi sancționate. Le vom citi împerecheat pe cele interesante pentru administrator. Articolul 102 aliniatul 1. Următoarele fapte constituie contravenții dacă nu au fost săvârșite în astfel de condiții încât să constituie, potrivit legii penale, infracțiuni. Și ne uităm la litera E. Nerespectarea statutului, a acordului de asociere, precum și neîndeplinirea sau depășirea atribuțiilor de către președinte, membrii comitetului executiv, cenzor, comisia de cenzori sau de către administrator. Da? E important ca administratorul să își îndeplinească, pentru că neîndeplinirea este contravenție, sau să nu își depășească, pentru că depășirea atribuțiilor, din nou, este contravenție. Și, de asemenea, e important pentru administrator să cunoască statutul și acordul de asociere al asociației de proprietari pentru a se asigura că îl poate respecta. Pentru că, din nou, nerespectarea este o contravenție. Hai să vedem cum se sancționează. La alineatul 2, contravențiile prevăzute la alineatul 1 se sancționează după cum urmează. Litera C. Faptele prevăzute la alineatul 1, litera E și J, cu amendă de la 2500 la 5000 de lei. E o sumă considerabilă și acoperă o mulțime de aspecte când spunem nerespectare statut, nerespectare acord de asociere, neîndeplinirea obligațiilor sau depășirea atribuțiilor. Cred că deseori pentru un administrator e foarte ușor să pice în această capcană de a-și depăși atribuțiile și practic orice proprietar care se consideră vătămat într-un drept al său se poate îndrepta către organele statului și administratorul să fie amendat cu o amendă de la 2500 la 5000 de lei. Litera K de la aliniatul 1, o altă contravenție, neîncheierea de către administrator a asigurării pentru răspunderea civilă profesională a administratorului. La litera K corespunde contravenția prevăzută de alineatul 2, litera A. Faptele prevăzute la alineatul 1, literele D, F și K, cu amendă de la 500 la 3000 de lei. Și ultima contravenție o regăsim la alineatul 1, litera Q. Desfășurarea de către persoane fizice sau juridice a activității de administrare a condominiilor fără îndeplinirea condițiilor prevăzute la articolul 64. Hai să vedem care sunt aceste condiții. Mergem la articolul 64. Alineatul 5. Candidații pentru funcția de administrator trebuie să prezinte Comitetului Executiv al Asociației de Proprietari documentele prevăzute de lege, precum și alte documente solicitate, printre care obligatoriu atestatul prevăzut la articolul 2, litera E, cazierul judiciar care să ateste că nu a suferit nicio condamnare prin hotărâre judecătorească rămasă definitivă pentru o infracțiune de natură economico-financiară. Atestatul se afișează prin grija administratorului la avizier la data intrării în vigoare a contractului de administrare. Da? Deci, practic, articolul 64 se preocupă în principal de faptul că administratorul deține atestat și și că poate prezenta un cazier judiciar care să ateste că nu a suferit nicio condamnare. Și în cazul în care administratorul nu are acest atestat și nu îl prezintă, sancțiunea pentru
contravenția prevăzută de articolul 102, alineatul 1, litera Q, este prevăzută la alineatul 2, litera D. Faptele prevăzute la alineatul 1, literele G, H, J, M, P și Q, cu amendă de la 5.000 la 10.000 de lei. Deci dacă faceți activitate de administrare de imobile fără a deține atestat, fără a avea un cazier judiciar care să ateste că nu aveți nicio condamnare, amenda este de la 5.000 la 10.000 de lei. Sper că aceste articole nu sunt o veste proastă și că veți ține în activitatea voastră de administratori cu foarte mare atenție de respectarea acestor prevederi. Aș vrea să mai menționez aici doar articolul 110, care ne spune: la data intrării în vigoare a prezentei legi, se abrogă legea numărul 230 pe 2007 privind înființarea, organizarea și funcționarea asociațiilor de proprietari, publicată în Monitorul Oficial al României, partea 1, numărul 490 din 23 iulie 2007, cu modificările și completările ulterioare, precum și hotărârea Guvernului numărul 1588 pe 2007 pentru aprobarea normelor metodologice de aplicare a legii numărul 230 pe 2007 privind înființarea, organizarea și funcționarea asociațiilor de proprietari, publicată în Monitorul Oficial al României, partea 1 din numărul 43 din 18 ianuarie 2008, precum și orice alte prevederi contrare. Da, deci articolul ăsta, care e ultimul din legea 196, ne spune că legea 230 pe 2007 și normele metodologice din HG 1588 pe 2007 au fost abrogate și că noua lege a asociațiilor de proprietari este această lege, legea 196 pe 2018. Nu uitați, adăugați orice întrebări în comentarii și vă aștept la videoclipul următor.